Iisus i-a zis, Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri niciodată. Crezi lucrul acesta? Până aici cu Dumnezeu. Amin. Amin. Tatăl din cerul, te rog să fii cu noi în continuare. Și mă rog într-un mod special pentru lucrarea Duhului Tău cel Sfânt. Doamne, dorim ca în dimineața aceasta să fie o lucrare reală, o lucrare vie. Amin. De ce te rog să ne întărești pe fiecare dintre noi? Amin. În numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Voi veniți să reocupați locurile. Dimineața aceasta este să abordez învierea ca o nevoie și o importanță reală care o avem pe pământul acesta. Din păcate, învierea și orice temă biblică sau teologică poate să fie discutată foarte abstract. E ca și cum, de exemplu, vine cineva și zice că îi place să meargă la salină, pentru că îi place să joace ping-pong la salină. Sau vine cineva și spune că îi place să meargă la băi cu nămol, pentru că îi place să se facă pe față, să se murdărească. E ca și cum, de exemplu, tratezi cancerul cu plasturi și cu aspirină. Este una să discuți teoretic un lucru și alta este să discuți trecând prin lucrul respectiv. Bine. În ce privește, de exemplu, învierea, una este să discuți despre ea fără să te gândești că vei muri vreodată, fără să te gândești că ai nevoie de această înviere și, practic, profiți de sărbătoarea mea sau profit de sărbătoarea învierii să-mi fac o sărbătoare, că e diferită sărbătoarea, da? Pentru că e mai amplu, e mai complex cumva, mai vin oamenii pe acasă, este deosebit de frumoasă. Și alta este să stau în pragul morții și, pur și simplu, să-mi pun toată neștia în Hristos. Pentru deschiderea ochilor în veșnicie. Situația pe care treceți dumneavoastră este inedită. Și dumneavoastră știți ce vorbesc. Una este să vin din afară și să mă uit la situația asta și este cu totul altceva când treci printr-o astfel de situație. Este cu totul altceva. Și atunci, în ce privește învierea, sunt două lucruri pe care vreau să le menționez. În primul rând, problema morții. Pentru că învierea vine ca un antidot al problemei morții, în blestemului pe care l-am primit în grădina Edenului. Și, în al doilea rând, care este condiția învierii. Pentru că, până la urmă, fiecare dintre noi vrem să fim în cer împreună cu Domnul Iisus Hristos. Chiar dacă problema morții este o problemă care nu merită, sau cum spun, e greu să o amintești, e greu să povestești despre ea. Am trecut pe acolo. Uite, Costi povestește despre mama lui. O cunoaște, în 2 săptămâni primește vestea că a murit. Lucrul ăsta te marchează. E adevărat că realitatea morții o percepem de când suntem copii. Că am stat un pic și am studiat un pic problema aceasta și am văzut că problema, că de copil fiecare ne dăm seama de realitatea morții. De exemplu, când moare o furnică, un gândăcel calcă copilul și moare. Și verbul acesta a murit, îl aude. Numai că este până la o anumită vârstă în care copilul nu percepe ideea că și oamenii mor. Doar plantele mor, animalele, insectele mor. Dar nu percepe ideea că oamenii mor. Nu, el nu înțelege ideea asta că părinții ar putea muri, frații ar putea muri, nu știu, bunicii ar putea muri. Și atâta timp cât trăiește în sfera aia în care trăiesc părinții, trăiesc bunicii, unchii, verișorii, toți sunt acolo, nu se gândește deloc la moarte. Dar mai devreme sau mai târziu apare realitatea aceasta într-un mod practic. Și odată cu realitatea aceasta vine această frică. Frica de moarte. Este un termen specific pentru asta, că nu am stat să-l memorez. Frica de moarte. Ai grijă cum treci strada și deja din clasa 1-a și a 2-a, când îi lăsăm să meargă la școală, poate a 4-a, deja trebuie să conștientizeze pericolul că poate să moară și el.
Și ce am observat este că după ce frica aceasta este conștientizată, după aceea chiar și în perioada adolescenței și așa, apare starea de anxietate în privința asta. Și după aceea intră omul în partea de a fi adult, în partea de a fi matur, și starea de anxietate se poate mări. Și frica de moarte devine o realitate a vieții personale. Cei mai mulți o tratează prin faptul că nu se gândesc deloc la ea. Ca atare nu ne place să mergem la mormântări, nu ne place să mergem în spitale, nu ne place să mergem acolo unde sunt oameni foarte bolnavi, decât dacă este musai. Numai că eu sunt persoana care trebuie să facă foarte multe mormântări. Să vă spun și de ce. Într-un rit dublu. Fratele Sorin Sârbu, care a fost 15 ani împreună cu mine, îndrept să spun, o pun cap de listă, cu mine și cu noi, comunitatea de frați care am fost în Sighetul Marmației, a plecat la Arad. El nu mai este împreună cu noi la Sighet. Sincer să vă spun, am fost foarte supărat de plecarea lui. Am niște motive personale în sensul acesta. Nu supărat pe Sorin, supărat pe situația aceasta. Și asta din cauza că sunt prea mult le-am spus despre el. Cu Sorin a fost o prietenie reală. Foarte, foarte bună. Știți ce însemna prietenia aceasta? Când era, de exemplu, o mormântare la el. Deci toate mormântările pe care le avea, mergeam și eu. Toate mormântările pe care eu le aveam, venea și el. Dar știți ce fel de abordare era? Timotei, mâine o aduci pe mormântare. Nu mă întreba, vrei? Că vroiam. Vreau să fiu la toate mormântările pe care avea și bineînțeles că împreună am fost la foarte multe mormântări. Și am fost, aș putea spune, de nu știu câte ori mai mult decât o grămadă de oameni din biserică. Și am putut să fiu martor la foarte multe momente de genul acesta. Și să văd plâns mult. Am văzut regrete foarte mari. Foarte mari. În diverse situații. Am văzut și pasivitate, oameni care i-au murit părinții și pur și simplu nu interesat de se gata la promântare. Am văzut oameni foarte bogați și am văzut oameni foarte săraci. Pot să vă spun că realitatea asta morții este groaznică. Pe mine personal m-au marcat și mi-a dat seama că timpul cu cei dragi trebuie prețuit la maxim. Sunați. Ce mai faci, tata? Ce mai faci, mama? Viitor de tine. Cu frații. Cu toți cei care sunt în jurul ăsta. Pentru că vine o zi în care se produce această dezordine. Pentru că este o dezordine. Și dezordinea aceasta produce un dezechilibru. Pentru că și dacă moare doar tata sau doar mama, oricine ar fi, este un dezechilibru. Pentru că este acea relație de care ai depins într-un anumit fel sau altul. Și produce un dezechilibru sentimental, emoțional, psihic, fizic, dacă este nevoie, și așa mai departe. E foarte greu să treci prin momentele acestea. Din amuzament, am intrat să văd cum tratează psihologii frica de moarte. Din amuzament. Pentru că există consilieri și psihologi creștini, dar există și psihologi non-creștini, care nu implică pe Dumnezeu sau Cuvântul Dumnezeu în terapiile pe care ei le fac. Și asta era amuzamentul. Cum poți să vorbești despre frica de moarte, fără să amintești deloc de Dumnezeu, fără să citești un verset din Biblie? Și sunt terapii, în sensul acesta. Este, de exemplu, terapia verbală, într-un mod special, în care psihologul vorbește cu omul și omul în sine se descarcă, vorbind, povestindu-și frica, anxietatea și consilierul și psihologul pune întrebări, care practic direcționează discuția într-un anumit fel, într-un anumit sens. Și este terapia prin vorbit. Este, de exemplu, terapia cognitiv-comportamentală, în care, practic, nu ai o abordare verbală, cât este mai mult o abordare practică. Adică, ca o să aduci în viață unul acele activități care îl ajută să nu se mai gândească așa de mult la chestia asta. Mai este terapia prin relaxare, de exemplu, prin muzică sau prin masaj. Nu înțeleg exact cum poate spune frica de moarte prin masaj. Să fac un masaj să treacă frica de moarte. Dar există și terapia asta, așa, care se folosește, da? Și după aceea mai este terapia medicamentoasă. În care se dau medicamente, care probabil sunt calmante și somnifere și așa mai departe. Chiar a fost o experiență care m-a amuzat foarte tare. O soră simplă, care nu
nu aveam deloc un vocabular complicat. Și zice, frate, am fost la doctor și mi-a dat și medicamente și așa mă pace în inimă de când am medicamentele. Și eu știa că pacea vine prin Domnul Iisus Hristos, nu e prin medicamente. Așa, așa mă pace de zic. Eu nu știu cum să zică că e așa liniștită și doarme noaptea și așa. No, și există și terapia prin medicamente, știți? Dar uite Scriptura și nu văd chestia asta, nu văd abordarea asta. Și s-a observat în discuții cu oameni, dar după aceea l-am observat și în cursul de psihologie. La oameni, de exemplu, îi frică de momentul strict al morții. Că, oare cum se va întâmpla? Un frate al meu din biserică a avut foarte mult problema aceasta și mai bine. Un frate mai vârstă. Și îmi spunea, mi-e frică de momentul morții, de trecerea aia dintre materie și neființă. Și sunt oameni care au această frică în sensul acesta. Sunt oameni, de exemplu, care când se gândesc la moarte, au frică de ceea ce urmează după moarte. Și mai ales dacă există o conștiință alimentată de ideea de judecat, de iad, de pediapsă veșnică, există frica aceasta de ceea ce urmează după moarte. Oameni care sunt, practic, cuprinși pe patul morții de întuneric. Și mai este, de exemplu, frica asta că ce lași în urmă? O de lași o familie. Frica asta, să știți că și oamenii sunt plântatori, nu de foarte mult timp, cu un foarte mult timp în urmă. Frica asta că lași copii care vor plânge și se va produce un mare dezechilibru în familie cu plecarea. Bun. Întrebare. Cum se tratează, de fapt, problemele acestea? Pentru că știți ce mă deranjează pe mine puțin la teologie? Eu o văd foarte utilă. Foarte utilă. Dar mă deranjează că sunt situații în care ei cred că-s de competență, adică merg mai departe decât ar trebui să meargă și într-o abordare greșită. De exemplu, ce privește frica de moarte, ca să înțelegeți dacă mergi la psiholog ce se va întâmpla, este că te vor ajuta să fie intensitatea mai mică în ce privește frica asta. Zic ei, dacă se poate să te vindești de frica de moarte și într-un mod special vor căuta să accepti realitatea morții. Dar în toată povestea asta, și ce lipsește? Cel mai important lucru. Soluția morții. Pentru că în ce privește moartea, nu trebuie să... Nu asta e adevărata abordare profundă. Nu-ți chemat să accept moartea, să plec altul să spun asta este, zbătuf, zgata, acum, vai de capul meu. Nu asta este adevărata realitate. Realitatea este că moartea este rezolvată. Moartea este soluționată de Dumnezeu. Și moartea are o soluție. Și învierea este soluția la moarte. Pentru că moartea vine din Eden încoace. Și să știți că de multe ori, când mi-așteptam rândul să predic în diverse mormântări, curtea plină, sute de oameni, stăteam și mă uitam, ce ironie! Nea mare în jurul sicriului și o grămadă de oameni și nu suntem în stare să fie un om. Pentru că asta e situația cu care ne confruntăm. Cum să schimb cuvintele Dumnezeu când Dumnezeu zice, din pământ ai fost luat, din pământ te întorci? Cum să schimb cuvintele lui Dumnezeu? Și stăm așa ca cu sutele de oameni neputincioși în jurul sicriului. Partea extraordinară este că Dumnezeu a rezolvat această problemă într-un mod real. Și de asta învierea este pentru toți cei îndoliați, învierea este pentru toți cei triști, învierea este pentru toți cei care și-au pierdut pe cineva drag, învierea este soluția lui Dumnezeu la problema morții. În Ioan 6, Domnul Iisus Hristos repetă de 3 ori. Și eu îl voi învia în ziua de apoi. Mi-a plăcut așa de mult când Hristos zice acolo, voia Tatălui meu este să nu pierd nimic din ceea ce mi-a dat. Cu alte cuvinte, Hristos atât de puternic este și de sigur în ceea ce face, încât sufletul tău, chiar dacă ai fi unul dintr-un milion, nu ți-l pierde. În Ioan 10 zice că păstorul își cunoaște oile pe nume. Este așa o mare diferență dintre ce este Hristos și ce este omul. Dintre ce poate să facă Hristos și din ceea ce poate să facă omul. Omul, dacă are 1000 de oi,
nu le cunoaște pe fiecare. Și suile lui. Nu are acea durere extraordinară, pentru că nu îl interesează așa de tare până la urmă. Poate să cumpere altele. Și așa mai departe. Hristos își cunoaște bine pe nume. Și acolo în Ioan 6 zice, și eu îl voi via în ziua de apoi. Bun. Moartea este o realitate prin care trebuie să trecem. Și asta este o parte tristă prin care fiecare vom trece. Mie îmi trăiesc părinții încă. Și mulțumesc Dumnezeu pentru asta. Și părinții soției mele, și bătrâni. Dar știu că și la noi va veni o zi în care va trebui să stăm în jurul sicriului. Și mi-e groază de ziua aia. Că n-aș vrea să trec în ziua aia. Dincolo de realitatea aceasta, rămân în tema învierii și pun problema aceasta. Care e condiția ca și în dreptul meu să zic că Hristos și eu îl voi învia, te voi învia în ziua de apoi? Care este condiția cea mai importantă dintre toate? Și Hristos o spune din cap coadă și o repetă în Evanghelie de o grămadă de ori. Credința. Credința în Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor personal. Vreau să dezvolt un pic chestia asta. Ce înseamnă credința în Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor personal? Vă spun un pic povestea din Ioan 6. În Ioan capitolul 6, Domnul Iisus Hristos face mulțirea pâinilor. Este și ce înseamnă mulțirea pâinilor? E ca și cum vin și spun, uite, vrei să mănânci mâine cu mine la restaurant? Dar fac cinste. Deci poți să-ți comanzi tot ce-ți dorești. Așa să mâncăm împreună. La oameni le place să mănânce. No? Și mie îmi place să mănânc. Ne place să mâncăm, ne place să povestim, ne place să stăm împreună. Dar există o problemă în Ioan 6. Că după ce au terminat de mâncat, li s-au făcut foame iarăși și au zis, am mai vrem o masă. Chestia e că Domnul Iisus Hristos, după ce a făcut înmulțirea pâinilor, s-a urcat pe munte să se roage. Loc în care a înotat până la urmă. Și oamenii au rămas jos și au așteptat să vină Hristos, pentru că au mai vrut o masă gratis. Mai ales mesele gratis sunt foarte fain. Am observat o chestie, parcă și să mai lați mai pune și pâinea mea bună. E fain, sunt foarte fain să fii musafir. Chiar ziceam copil, ce vrei să faci când fii mare? Eu zic că musafir îți place foarte mult să fii musafir. Și e fain să fii musafir. Și au mai vrut să mai mănânce încă o dată o masă gratis. Și au stat acolo la baza de anul și s-au gândit când vine Domnul Iisus Hristos. Și nu știu este că noaptea Iisus Hristos a trecut printre ei. O trecut marea și s-a dus în alt loc. S-a făcut dimineața, nu vine Iisus Hristos. Nu s-a dus să-l caute. S-a dus pe dealul, s-a organizat și s-a dus pe dealul să-l caute. Niciun Iisus Hristos. Și până la un zi unde este, s-au dus să găsească și Iisus Hristos le spune așa. Voi ați venit să mâncați, așa-i? Și de data aceasta nu le mai dă mâncare, le dă o predică. Și oamenii au dat dovadă de următoarea învățătură. Că oamenii le place să mănânce, dar nu le place să le predice. Și Domnul Hristos le spune așa. Mâncați, lucrați, dar nu pentru mâncarea viitoare, ci pentru mâncarea care este din cer, care vine din cer, care este pentru cer. Și am întrebat, Doamne, care este lucrarea asta? Tradune, te rog, ce înseamnă să lucrăm pentru mâncarea care nu este pieritoare? Și zice, lucrarea pe care vă cere Tatăl este să credeți în El. Și acum parafrez mai multe texte la un loc, pentru că nu aș vrea să fac o citire de texte. Credință înseamnă să te întorci la Dumnezeu. Credință înseamnă să îl ai pe Domnul, pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor personal. Știu că ați auzit chestia asta. Dar este o cercetare pe care am în inimă și care vreau să vă transmit și dumneavoastră. Maria, când a stat acolo la mormânt și plângea, a văzut înger și n-a fost impresionată. Îi știa pe apostol și n-a fost impresionată. Pentru că o singură persoană a iubit-o, cum nimeni n-a iubit-o. Iisus Hristos. Și atunci când vorbește despre Iisus Hristos, știți cum zice ea? Domnul meu. Unde l-ai pus? Pe Domnul meu. Este cu totul altceva să vorbești despre Hristos, că tu știi multe despre Hristos, sunt președinți atei care vorbi bine despre Iisus Hristos și știi multe despre Iisus Hristos, dar este cu totul altceva când ești plin de sentimente pentru Hristos și spui, Hristos este Domnul meu. Aleluia. Îl simți în tine, El este în tine, este prezent în tine. Aleluia. Uitați-vă la apogeul cărții Ioan, unde Toma se prăbușește și zice, Domnul? Domnul meu și Dumnezeul meu. Nu-i de mirare că arătările lui Hristos după înviere sunt arătări specifice. Pentru Petru trebuia să-l întrebe. Petru, tu mă iubești? Doamne, tu știi că te iubești. Că te iubesc. Paștuile oițele mele. Ielușei, oițele, oile mele. Pentru că era o lucrare de făcut.
La Ioan îi se arată într-un anumit fel. La Pavel, pe drumul Damascului, îi se arată într-un anumit fel. Și asta îmi place la Hristos. Că există o idilă între noi și El. O idilă specifică, personală, intimă. De exemplu, eu sunt melancolic. Și am zis că oamenii n-au răbdare să ascultă un melancolic. Să stea un sfertor până zice prin propoziție. N-au răbdare oamenii. Dar Iisus Hristos a avut răbdare. Și am stat ore în șir în prezența Lui. Și avea răbdare. Să-mi asculte gângăvia mea și să-mi asculte limba mea încurcată. Pentru că ăsta este Hristos. Este persoana care vine într-un mod personal. Ca să o poți experimenta într-un mod real. Aleluia. Știți care e citarea pe care o am? Este că sunt niște versete cu mine în Romani, 2 Corinteni, care spun așa. Hristos a murit și a înviat ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Și atunci învierea este pentru cei care sunt în viață. Asta e propoziția care o formulez pentru dimineața aceasta. Învierea ziua de apoi este pentru cei care sunt în viață astăzi. Pentru cei care îl au pe Dumnezeu într-un mod real. Eu nu mă întâlnesc cu Dumnezeu doar în biserica privința. Eu m-am întâlnit cu Dumnezeu de dimineață când m-am trezit. Aleluia. Și am fost plin de bucurie că Dumnezeu era acolo, în living cu mine. Și l-am simțit ieri și l-am simțit alaltie. Pentru că Dumnezeu este real, este Dumnezeu minunat. Aleluia. Și acum, frate și surori, vreau să vă spun concluzia predicii. Biserica Biblia, fruntea sus. Pentru că, indiferent de situația prin care treceți, Iisus Hristos este Domnul acestei biserici. Amin. Iisus Hristos este viu. Amin. Și veghează asupra acestei biserici și va purta de grijă acestei biserici. Amin. Și va da păstor și va da slujitor și va da tot ceea ce trebuie. Pentru că Iisus Hristos este viu și Domnul bisericii. Amin. De aceea vă rog tare mult. Fruntea sus. Trăiți viața în Hristos. Amin. Trăiți bucuria mântuirii. Nu mai stați cu capul în jos. Pentru că mergem împreună, fratele meu, împreună cu Hristos, noi mergem spre viață. Mergem spre veșnicie. De aceea vă rog și insist. Biserica, Biruința, capul sus. Problema morții reală. Dar învierea este mai reală decât problema morții. Și aducem înviere, pentru că Hristos este viu și planul Lui de mântuire este real. Și exact cum zice în Tesalonicei. Zice, mângâiați-vă unii cu alții, unii viață cu aceste cuvinte. Cu ce cuvinte? Cu cuvintele care sunt acolo. Că Iisus Hristos vine și pe toți cei care trăiți prezența Lui Dumnezeu în viața noastră, veți fi împreună cu El și cu toți Sfinții Lui Dumnezeu. Indiferent care. Și de aceea, vă rog, lăsați-vă întăriți de Domnul. Întăriți-vă și bărbătați-vă. Hristos iubește biserica asta. Și să vedeți. Hristos nu lasă biserica asta. Pentru că iubește biserica Biruința. Și Domnul să vă întărească pe toți. Amin.